Bună ziua și bine v-am găsit la Minecraft împreună cu Vampiraj. Și sper că această serie o să vă placă. Pentru început vom strânge niște materiale și dacă veți și episodul următor, trebuie să strângem vreo 1000 de like-uri pentru început, pentru că acesta e primul video. Da, sper. Da, și sper să vă placă. Și să vă abonați la mine. Mă numesc TF Super Game. O să ne punem și niște poze ca să ne găsiți. Hai să luăm și niște mâncare. Am găsit 2 poze. Oricum, stai, tâmpit cu naibii, stai aici. Așa, nu mi-a dat nimic de mâncare. Mai găsit 2. Mor, moșnege, de ce fugi așa? Ei, stai locului, îți trag una la funduleț. Stai și tu, nu-i dau par la funduleț cu motor. Unii fugi. Stai mai aici. Așa. Mi-a dat doar am 2 cărnițe. Adună tu lemn acolo și apoi o să ne facem niște pickaxe-uri și mergem să luăm și niște piatră. Bine, o să fac ca să mergem să luăm. Pentru că să luăm niște piatră și pentru furnale și pentru alte chestii. Și acest episod va ține maxim 15 minute. Maxim 15 minute va ține acest episod. Sper că o să vă abonați la mine. Dacă va mai fi un nou episod, cred că în acel vom merge să minăm și după aia ne vom face o casă. Găină, unde te-ai dus? Mamă, tare vicleană mai ești, găiniță. Găinușul. Mă, dar tare vicleană. Vampiraș. Ce? Strânge și tu niște flori. Uite, vină la mine, că am găsit flori. Da, vină, uite aici la mine. Că sunt multe, multe flori aici. Cât mai ai? Acum a fost ultimul. Bine. Unde ești? Nu-ți văd numele. Stai că vine acum. Gata, nu mai trebuie, te văd. Chiar, uite flori. Standafir. Uite la mine. Sei că am pus o floare aici. Uite la mine. Uite, imediat. Ce? Îți place? Încerci. Au, mă dau cu capul de tavan. Ca să știi, de așa făceai. Unde? La mine. Stai. Hai, fă. Mamă, ce chestie. Îți dai capul pe spate. Dacă e să mai stăm și de ăștia... Dacă vă întrebați pe ce vom joc, împreună ne jucăm pe telefon. Și când o să strâng banii necesari, o să-mi iau un calculator foarte bun de gaming și o să ne jucăm pe el GTA, Minecraft. Am multe jocuri. Dar dacă o să doriți aceste serii cu jocuri. Cât lemn ai strâns până acum? 21. Eu am abia 18. Ok. Și mai am încă 13 din alt lemn. Bine. Dacă vreți să știți, noi suntem foarte începători. Mai ales eu. Da.
Unde te-ai dus? Nu știu. A, te văd. Uite o oaie acolo. Poate Ei... iei lână. Unde? Acolo, pe la... Acolo. A căzut în mină. Vrei să măcar și tu. Ei, și ciudată e oaia asta. Hă? Am zis că avea o față ciudată. Mi-ai văzut vreuna? Nu. Și ca să ne fie mai simplu, noi o să facem un chest și eu, fiindcă sunt hostul, le pun în chest, apoi le iau și o să rămână și o să le multiplicăm, ca să ne fie foarte simplu. Nu-i așa? Da? Spune ce vrei să zici. Nu. Vreau să zic să faci un crafting table. Fac acum. Stai că am găsit foarte mult lemn într-un copac. Vezi că să mai iei de ăștia, cum să zic, copăcei mici care plutesc. Că poate când după ce o să facem o să ne punem, o să plantăm acei copăcei, să avem lemn direct lângă noi. Am 2 stecuri jumate din lemn. Eu am 56. Adică de la prelucrat. A, Tu l-ai prelucrat? Uite încă o oaie. moară, să ne facem paturi. Și pentru mâncare. Sper că această seară o să vă placă. O să facem case, o să ne facem chiar și un perete al abonaților. Nu-i așa? Da. Fiecare va fi, numele acestuia va fi spus. Și Pus pe dacă- perete, dacă va fi care va fi cel mai activ. Adică care va da cele mai multe like-uri. Oh, pus lemn. Ne-am bucurat să primim multe. Deci nu știam, am chiar un luat o copăcel. bucată de lună. Am chiar un copăcel în inventar. O dau tot cu lemnul ăsta. Nu mânca. Mă duc să mai iau un pic de flori, că mi-am făcut culoare. Bine, ca să punem în fața casei. Poate găsim și popii, adică lalele. Cu primele care le-am luat. Găină, găinușă, vino la tati. Te să-i dai păpica. Care le-am luat, le-am Găinușă, făcut de să-mi în dai culoare păpica. roșu. Te să-mi dai papa. Și niște pene. Și tu uite așa mă la mine. Că-ți dau bătaie. Unde fugi? Te-am omorât. Nu mi-ai dat nimic. Sărac. Ești o săracă de găinușă care nu știe. Și nu știu dacă voi posta chiar așa de des, fiindcă noi avem școală. Eu sunt a 5-a, ea în a 3-a. Episoadele cam vor începe pe la ora 2, ceva de genul. Sau poate că noi terminăm temele. Poate tu, că i-am puține. Știu. Dă pauză. Încă mai adun lemn? Da, Cât ai adunat? mult. Nu mai adunat de asta, ia de la maro. Păi nu, textura mea e roz și mov, copaci și iau de toate. Ok. Păi ia de care crezi tu că spune. Nu știu ce... rozul ăsta... Au, pat, te-ai băgat în mine. Rozul ăsta... Bă, Uite-te s-a făcut puțin noapte, aici. s-a făcut noapte. Știu. Uite puțin deasupra, unde mă uit eu acum deasupra. De ce? Ce culoare are? La mine e roz. Păi atunci adună numai lemnul care le vezi roz. Pentru că e Păi de ți-am culoare zis. maro la mine. Da, ți-am zis că rozul e așa. Mi-aduc aminte că movul ăla la mine era acacia. Nu știu. Dar hai să ne construim repede aici o căscioară, că deja dă cineva în mine. Plec de aici. Lasă-l pe Patrick în pace. Am și murit. Unde m-a dat? Nu știu. Văd acolo ceva. Dar bă, vin 2 zombi după mine. Nu mai sunt zombie.
Unde ești pe o apă? Da, mă duc pe o insuliță. Adică nu pe insulă, să iau un pic de nisip. Că erau niște zombi acolo. Am dus în apă. I-am rămas la locul de spawn. Ok. Încerc Dar să... nu știu, da, ai lucrurile la tine? Nu, pentru că Las mi că le-a le luat, iau că eu. am murit. Le iau eu. Am... Să văd dacă te găsesc. Ce tare! Mâncare la mine e un nou Kinder. Uite, ți-am A, pus te văd. numele. Și eu te văd. A, mai mor niște pui. Eu ce am în mână? Stai. Că la mine... Un mor. A. Mi-a dispărut mărul din mână. Stai să-ți dau itemele. Mulțumesc. Veneau doi zombi și mi-am dus pe insulița aia. Pentru un moment o să ținem fără zombi până o să ne facem căsuță. Nu contează, lasă la tine lemnul. Bine. În caz că am nevoie, cer de la tine, nu mai îl da să mai pierdem din timp. Trebuie să ne facem aici un loc mic unde să stăm. Câtă lână ai la tine? A? Eu am 3 lână. Luna Am mi-a luat lâna mea. Știu, am 3 eu. Stai să fac un crafting. Crafting am Știi făcut. unde ar fi tare să ne mobilizăm acum până se face dimineață? Unde? Uite acolo, pe apă, este o mică insuliță. Vino să... Da, mai sunt zombi aici? Nu știu. Dacă ai pus fără zombi, cred că nu. Ești stai puțin. Fac o ușă. Ești puțin de pe server ca să mă pot culca. Bine. Imediat o să intru înapoi. Hai, poți intra. Gata. Am intrat. Ok. O doare în gât. Am luat un Bine. pat în greșeală. Da, mie. Acum. Aici am luat crafting Lasă-l la tine. Băiați patul, ca să-l lăsăm aici. Las că eu. Uite-l acolo. O să ne mobilizăm chiar acolo, lângă munte. Mobilizăm. Nu contează. O să stăm, uite, acolo, lângă munte. Dar tot îmi cade patul din mână. Păi nu, dacă îți cade, trebuie să apeși pe el acum. Că așa îmi face și mie. Gata, nu mai face. Florile mele culese s-au dus. Am văzut niște cărbuni. Sculesele tale, florile tale sunt la mine. Nu contează, te-am zis, ține-le tu până Uite, pe terenul ăsta să ne facem prima casă, căscioară. căștoară. Da. Tu fă casa. Nu vrei să mă ajuți? Păi Tu nu, unde eu pleci? Eu nu aici, lângă pădurea asta de lângă. Ok. Nu mă duc departe, rămân aici ca să mai iau Îl vom niște. mobiliza lângă apă. Deci copaci roz. Da. Și știu să fac chiar o casă șmecheră. Să o văd. Bine, când Ca te să vin știți, tot. textura mea se numește kawaii. Se scrie cu K și cu W. Uite aici o găinușă drăguță. Omoarul. Mor de aici. Aole, am pus crafting table-ul aici. Ai, eu. O să-mi las mâna goală ca să nu mai schimb pe nimica. Unde fugi găinușor? Unde fugi? Uite aici. Fugi la maică Da, sa da, că-i măi. frig. Fugi Am la luat- maică sa că-i frigă? Am luat o bucățică de carne și o pană. Ok. Penele o să nu fie bune, că parcă din ele ne trebuia una și pentru la un arc. Și ne trebuie de aia care primești de la păianjen. Da. Nu știu cum se face arcul. Am văzut mi-am instalat mai de mult o carte de Minecraft care îți arată cum să faci anumite iteme. De pe magazin Play. Da, Pe telefoane. dar porcul ăsta multă viață mai are. Ei. Doamna găinușă mă omorâtă imediat. Dar du-te În după două ea. lovituri. Stai că mă duc eu după Dar ea. porcul ăsta cum merge? Deci merge cu niște... se întoarce invers. Na, cu nu piciorul. mi-a dat nimic. Mă chinui degeaba. Atât de mare va fi prima căsucioară. Cășcioară? Hai, așa îmi place mie să zic. Îmi place. Nu e nicio problemă.
Era fain o casă pe munte, că acolo nu prea vin zombie. Cam aici vom încheia episodul. Nu uitați să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!